În Austria a început vaccinarea copiilor din categoria de vârstă 5-11 ani. Autoritățile din Viena demaraseră deja inocularea copiilor de sub 12 ani, pe fondul creșterii cazurilor de COVID. Acum a început în toată Austria administrarea serului la copii cu vârste între 5 și 11 ani. Și Ungaria a anunțat că începe imediat să vaccineze copiii după anunțul Agenției Europene pentru Medicamente privind autorizarea serului Pfizer pentru această categorie de vârstă. Primele teste rapide de salivă pentru școli sunt distribuite de urgență în toate județele României. Abia ieri au sosit în țară, din cauza unor probleme de transport. A anunțat ministrul educației Sorin Câmpeanu de asigurări că testele vor ajunge în școli în cursul zilei de astăzi. În următoarele două săptămâni vor fi livrate următoarele loturi de teste. Elevii urmează să fie testați de două ori pe săptămână, lunea și joia. Fie acasă de părinți, fie la școală ajutați de persoanele responsabile.